Ritualul străvechi pe care noi îl practicăm din cele mai vechi timpuri pentru a aduce noroc, dragoste și binecuvântare. Today, a special day of summer solstice. We are here for all of you to offer you a special rituals and our incantation that we will do for tonight. Fie ca rugăciunile noastre să vă urmeze viața. Vom descânta, Noi de descântat vom descânta, dragoste și căsătorie vom aduna, dragoste și căsătorie vom și în aduna casele voastre vom arunca. și în casele voastre vom arunca. Amin. Amin. Stelele să vă încălzească, Stelele să vă încălzească, luna să vă vegheze, luna să vă vegheze, soarele să vă ocrotească, soarele să vă ocrotească, cu puterile noastre magice, cu puterile noastre magice, să fie cu leac și cu bucurie. să fie cu leac și cu bucurie. Mă sculai de dimineață Pe rouă pe ceață, cu ceața în spinare, cu roa în picioare. pe cărare plecai cu Maica Domnului mă întâlni. De mână dreaptă m-a luat, în casă m-a băgat, cu limba am descântat. Tot răul și făcătura pe foc le-am dat. Să rămână curați, luminați în știrea Maicii Domnului dat. Ca apa din fântână, ca busuiocul din grădină, ca pâinea în căpistere, ca fagura de miere, ca vinul ce strecurat, ca argintul ce curat, de la Dumnezeu lăsat. Amin. Amin. Ești făcătură, trimișătură, și tu de păputucii putucite de mii de ani părăsite. Unde cocoșul cântă, unde câine nu latră, unde bobul nu toacă, unde om nu calcă. Este momentul special pentru a alunga spiritele rele, pentru a aduce dragoste, lumină și binecuvântare în casele voastre. It's your sign to change your life, to make your wishes to become true, to fight for your love, for your happiness, for marriage, for new opportunity, new life. If you want to make the necessary change in your life, you just have to be part of this special ritual and of this special period of this month. Is the most powerful night and the most powerful celebrities of Sânziene. You have the opportunity to bring your love back, to bring your lover back in your life, and don't hesitate to be connected with our magic and with our rituals. În ajunul sărbătorilor magice, sânziene, noi vom face ritualuri specifice acestei nopți. Ața roșie, florile și cuvintele noastre magice să aducă binecuvântare în casele voastre, să rămâneți curați, luminați, în știrea Maicii Domnului dați. Soarele să vă încălzească, stelele să vă ocrotească și luna să vegheze asupra voastră cu ritualurile și descântecele noastre magice. Amin. Iată ce trebuie să faci în noaptea magică de Sânziene, 24 iunie, înainte să mergi la somn. În noaptea magică de 24 trebuie să-ți colectezi florile de pe câmp cu propriile tale mâini, să-ți creezi o coroană și să-ți rostești numele de 9 ori. Tot ceea ce trebuie să faceți, luați coronița făcută de voi și o puneți pe acoperișul casei voastre. Dacă pe data de 24 iunie coronița creată de către voi, aruncată pe acoperișul casei, rămâne stabilă, înseamnă că anul acesta te vei căsători, vei avea dragoste și împreunare. Dacă coronița nu o să rămână pe acoperiș și o să cadă în jos, înseamnă că trebuie să iei măsuri cu soarta ta pentru a te căuta, deoarece este un semn rău că nu te vei căsători și este posibil ca soarta ta, cununiile tale, să fie legate prin vrăji, prin farmece
și va fi necesar un ritual special.